străini nevoia dus-mă, unde nu mi-a fost deloc ușor. Iată-mă întors în țara mea, măi dorule, cea cu flori și struguri la pridvor. M-am întors chemat de-un tainic glas, din copilăria mea rămas. Iartă-mă, pământul meu încet, că-am plecat și te-am lăsat. Iartă-mă, precum și eu te iert, că nu mai apărat. Iartă-mă, precum și eu te iert, că nu mai apărat. Iată-mă întors în țara mea, unde firul ierbii e un zeu, unde șipotul și pasărea, măi dorule, cântă parcă tot în graiul meu. M-am întors căci nimeni pe alt meleag, măi dorule, nu mi-a spus pe nume așa de drag. Iartă-mă, pământul meu încet, că-am plecat și te-am lăsat. Iartă-mă, precum și eu te iert, că nu mai apărat. Iartă-mă, precum și eu te iert, că nu mai apărat. Adevăr, un înțelept grăia, când s-a întors în țara lui de flori, că în lumea asta patria, măi dorule, e acolo unde ai vrea să mori. Că în lumea asta patria, măi dorule, e acolo unde ai vrea să mori. Iartă-mă, pământul meu încet, că-am plecat și te-am lăsat. Iartă-mă, precum și eu te iert, că nu mai apărat. Iartă-mă, precum și eu te iert, că nu mai apărat. Se spune că teatrul este copilul legitim al poeziei. Cei doi oameni cu care vom discuta astăzi în cadrul unui dialog dublu sunt pe drept cuvânt reprezentanții ai acestei arte. Primul este Grigore Vieru și cu asta cred că am spus tot. Cel de-al doilea este Anatol Răzmeriță, omul cu vocea blândă, niciodată forțată. Bună ziua, domnule Grigore Vieru, bună ziua, domnule Anatol Răzmeriță. Cred că nu voi greși dacă am să-l rog pe domnul Grigore Vieru să înceapă acest dialog al nostru cu o poezie din creația sa. Da, bine. Sunt niște versuri pentru un cântec, așa, pe care l-am compus pentru gitara lui Anatol Răzmeriță. Un cântec de dragoste, pentru că, să vă spun drept, am cam obosit de cântecele sociale, care, le fac cu dragoste, dar aș vrei să mai facem și niște conaturi și niște cântece de dragoste, pentru că pot să le fac, deși am 70 de ani. Mulți dar înainte. trebuie să spun că pot face un cântec de dragoste și un poem de dragoste. Mă pot lua la întrecere cu un tânăr de 27 de ani. Asta e bine. Și, deci, din păcate, nu a reușit să compun, adică să-l învețe Anatol, pentru că vă spun că azi dimineața abia am finisat și versurile și melodia, însă În orice caz o să vă rostesc versurile măcar. De cerul de curcubeie, pentru chitara lui Anatol Răzmeriță. Dragostea e ca un cer de curcubeie, tuturor durerilor balsam,
Eu splendorile vieții prin femeie, prin iubirea ei aflatule am. Dragostea mi-i patria și tot ea e oastea mea. Dragostea unei femei, dragostea de ochii ei, ea astăzi și de-a pururea. Dragostea nu a știut nici când de vârstă, ori și cine în ea e tânăr zeu, chiar de uneori e nesfârșit de tristă, e frumoasă și o dorești mereu. Dragostea mi-i patria și tot ea e oastea mea, dragostea unei femei, dragostea de ochii ei, ea astăzi și de-a pururea. Dragostea-i o tainică milostivire a eternilor puteri cerești. Dacă nu mai fi dreptate și în iubire, unde în altă parte s-o găsești? Dragostea mi-i patria și tot ea e oastea mea, dragostea unei femei, dragostea de ochii ei, ea astăzi și de-a pură. Mulțumim. Bănuiesc că colaborarea dumneavoastră cu domnul Anatol Răzmeriță a început de mai de mult. Vă mai aduceți aminte când a început ea? Da, prin anii 70. Prin anii 70 l-am descoperit pe Anatol Răzmeriță ca folchist. Îl cunoșteam ca actor, un minunat actor. M-a bucurat deosebit de mult când am aflat că Anatol cântă versurile marilor poeți clasici noștri, Arghezi, Topârceanu, Minulescu, prin anii 70, și voi să vă spun că s-a cam uitat lucrul ăsta, însă Anatol Răzmeriță a pus bazele folcului la noi în Republica Moldova. Așa. El a dus folcul la noi. Pe urmă au venit ceilalți folchiși ai noștri, însă el a dus folcul și a adus și poezia prin muzica, prin vocea lui, a adus și poezia clasică română. Și asta m-a făcut să-l prețuiesc și să-l îndrăgesc și mai mult, și mai mult. Pe urmă, Anatol a plecat în 89, pare mi se arătoare. Niște supărări ideologice, așa, l-au făcut să emigreze în Canada. Nu supărările materiale, dar supărările ideologice mai mult. Și a emigrat în Canada, unde a stat 9 ani de zile, pe urmă s-a strămutat în America, în Los Angeles, așa, unde, iată, de vreo 5 ani locuiește acolo. Și în acești aproape 15 ani, Anatol nu s-a răspuns, ca să zic așa, nu a dat semne de viață, vă zic. Și uite că în 2003 eu am fost în Los Angeles, așa, și m-am întâlnit cu Anatol. Și eu credeam de acum 15 ani a uitat de noi, s-a americanizat, ca zic așa, și am stat o seară cu el până spre ziua și am văzut cât de mult îl macină dorul pentru baștină, pentru noi, pentru teatrul nostru de aici. Și atunci l-am întrebat, Anatol, dar păi, de ce nu vii la noi acolo? De ce nu vizită măcar? Dacă nu poți să vii de acum definitiv, vin în vizită. Deci că, bădeți Grigore, că, în primul rând, probabil că lumea m-a și uitat, de acum 15 ani au trecut, așa, și de altă parte trebuie să zic că, într-un fel, mi-e și frică. Anatol, care frică? Vremurile s-au schimbat de acum, așa, nu te mai urmărește nimeni, că el plecase în 89 ca cerut să azil politic. Zic că s-au schimbat timpurile, nu te mai urmărește nimeni, vino,
vino, înțelegi, vino să te întâlnești cu prietenii, cu teatru, cu actorii, cu noi, așa. Și uite că mai mult, nu la îndemnul meu, cred că totuși acel dor de care vorbeam l-a adus acasă anul trecut și s-a convins că lumea nu l-a uitat, ne este drag, la fel de drag, așa și, cum să vă spun, eu mă bucur foarte mult pentru el, pentru că el a rămas același om, actor minunat, un artist minunat, dar și un om. Credeam că viața e mai aspră în America și credeam că în acești 15 ani sufletul lui s-a înăsprit, ca zic așa. Când spun viața e mai aspră în America, o spun în sens frumos, în sens frumos al cuvântului, pentru că America este într-adevăr liberă, așa, dar libertatea de acolo este supravegheată, în sens frumos al cuvântului, supravegheată, așa, pentru că noi înțelegem, mulți dintre noi înțeleg greșit libertatea, o înțeleg greșit, așa. Înseamnă că poți face orice, toate nebunile, toate porcările. Este într-adevăr o mare libertate, dar o libertate supravegheată. Pe urmă, legea este lege, legea este respectată, omul respectă legea, dar și legea respectă omul și se muncește, fraților. Se muncește pe tete. Cine crede că cad dolari așa, plouă cu dolari așa, dar se muncește, am văzut cum muncește și Anatol și ceilalți. Se câștigă foarte bine, dar se muncește. Și vă spuneam, casa lui Anatol s-a preschimbat într-un fel de centru de cultură. Am compus o piesă care se bucură acum în California, așa de mare succes, o cântă Anatol. Am compus și versurile și melodia. E un cântec și despre California, dar și despre pământul nostru. O să îl cântă Anatol. Mi-e scumpă California, pământ de floare și de stea, pământ senin dumnezeiesc, cum e și plaiul românesc. Pământ senin dumnezeiesc, cum e și plaiul românesc. Atât-ai de dulce, atât-ai de dulce, California. Păcat că nu curge, păcat că nu curge Olt și Dunăre prin ea. Atât-ai de dulce, atât-ai de dulce, California. Păcat că nu curge, păcat că nu curge Nistrul și Mureșul prin ea. Mi-e dragă California, cum dragă mie și vatra mea. Mi-e drag acest pământ mereu, căci el e și pământul meu. Mi-e drag acest pământ mereu, căci el e și pământul meu. Atât-ai de dulce, atât-ai de dulce, California. Păcat că nu curge, păcat că nu curge Olt și Dunăre prin ea. Atât-ai de dulce, atât-ai de dulce, California. Păcat că nu curge, păcat că nu curge Răutul și Bistrița prin ea. La fel e prăznuit și aci Hristos în trainica lui zi. Păcat că la Crăciun curați nu cad și fulgi ca în Carpați. Păcat că la Crăciun curați nu cad și fulgi ca în Carpați. Atât-ai de dulce, atât-ai de dulce, California. Păcat că nu curge, păcat că
că nu curge Olb și Dunăre prin ea. Atât-ai de dulce, atât-ai de dulce, California. Păcat că nu curge, păcat că nu curge Prutul și Dunărea prin ea. Pe tine te iubesc, Olean, pământ frumos californian, frumos din mila Domnului, dar și din truda omului, frumos din mila Domnului, dar și din truda omului. Atât-ai de dulce, atât-ai de dulce, California. Păcat că nu curge, păcat că nu curge Olb și Dunăre prin ea. Atât-ai de dulce, atât-ai de dulce, California. Păcat că nu curge, păcat că nu curge Nistrul și Răutul și Prutul și Timișul și Mureșul și Oltul și Dunărea prin ea. Domnule Anatol Răzmeriță, dumneavoastră veniți din Los Angeles. Ce înseamnă pentru dumneavoastră a reveni acasă? Sau, dacă reformulând întrebarea mea, v-aș întreba în felul următor, a veni în Moldova mai înseamnă pentru dumneavoastră a veni acasă? Foarte mult. Și foarte mult înseamnă a veni acasă, pentru că din fericire mai trăiește încă mama mea, care se bucură enorm de mult când mă vede și m-a văzut de atâta amar de ani. Surorile mele, frații mei, deci colegii mei, prietenii mei cu care am trăit atât de mult aici. Am visat în speță la această ziua de azi, când putem să plecăm liber unde vrem, să ne întoarcem când vrem, să facem nu ce vrem, ce trebuie să facem, pentru că vorba este numai nebunul face ce vrea, omul înțelept face ce trebuie. Este o bucurie, venirea acasă întotdeauna este un prilej de bucurie și un fel de parcă mi-au mai crescut vreo câteva pieni în aripi și parcă mi-aș lua zborul și mai bine ca să zbor cât mi-a dat Dumnezeu de sus. Ați interpretat multe roluri și acolo peste hotare sau acolo unde acum este casa dumneavoastră. Ați adus vreo casetă cu rolurile pe care le-ați făcut acolo? Nu le-am adus pentru că n-am reușit. Am avut o casetă cu toate rolurile pentru că actorii acolo adică trebuie să aibă o casetă montate cu rolurile și eu am avut mai multe, au fost date pentru așa și cu bine profesia noastră, pentru așa zis casting director și a fost dată și ultima a mea și acum eu nu mai am niciuna și nu mai am de ce face măcar o copie și urmă am înțeles că asta nu este chiar atât de important. Nu, dar cred că toamna dânsul va reveni în toamnă pe la sfârșitul lui septembrie și atunci, într-adevăr, ar fi bine să aduce o casetă. Însăși viața este cea care ne dă unele lecții. Care pentru domniile voastre a fost cea mai bună lecție dată de viață? De viață? Pe care v-a dat-o viața? Ca artist, pentru mine, că vorbesc ca artist, cea mai bună lecție mi-a dat-o copilăria. Eu am avut o copilărie tragică, dramatică, așa cum a avut aceeași copilărie, a avut-o întreaga mea generație și sunt marcat de această asprime a copilăriei și ea m-a pregătit pentru viață. Eu am fost și sunt marcat de tragica mea copilărie și se simte și în poezia mea lucrul ăsta. Și pentru dumneavoastră, domnule Răzmeriță? Eu aș avea mai multe și acum stau să mă gândesc la care oare să mă opresc. Eu am avut întotdeauna noroc de a întâlni în această viață oameni buni. Oameni care într-un fel mi-au marcat, m-au modelat la vârsta absolut necesară direcția în care ar trebui să se formeze Anatol Răzmeriță ca personalitate. Mi-e greu
să concep oare cum aș fi eu, Anatol Răzmeriță, dacă n-aș fi avut norocul să-l întâlnesc în această viață. Pe Bădița Grigorie, exact la timpul cuvenit, pe Veniamin Apostol, minunatul regizor, la timpul potrivit. Dar nu așa o întâlnire doar, ci am trăit zi de zi, am împărțit și o bucată de pâine, ori Andrei Băleanu, ori absolut minunatul meu prieten și dascăl Mircea Druc, care trebuie să vă spun și pentru telespectatorii care poate nu știu, el a fost acel care a simțit puterea poeziei cântate. De altfel, el i-a dat numele de botez. El a numit-o așa, poezia cântată, și de atunci s-a încetățenit așa. Deci, eu am primit mereu lecții și am fost bucuros să le primesc, să le asimilez, să le gândesc, să le trăiesc, să le fac ale mele. Asta au fost lecțiile mele. Oamenii absolut potriviți la timpul absolut necesar. Haideți acum, în finalul discuției noastre, să încheiem această discuție cu o poezie de-a dumneavoastră și cu un cântec de-al domniei voastre. Eu, deci, pe mine lumea m-a mai ascultat cu versuri, dar eu aș vrea să, dacă mai avem timp, câteva piese să le asculte lumea, telespectatorii noștri, pentru că sunt piese care vor merge la inima omului. Întors teafăr dintr-un lung război, aș veni la tine întâi și întâi, ori sosi din cosmos înapoi. Aș veni la tine întâi și întâi, dacă m-aș preface împărat. Aș veni la tine întâi și întâi, din vreo ocnă grea eliberat. Aș veni la tine întâi și întâi, reveni de pe străin pământ. Aș veni la tine întâi și întâi, dacă m-aș întoarce din mormânt. Aș veni la tine întâi și întâi, aș veni, măicuțo, în prima zi. Aș veni la tine întâi și întâi, chiar de-aș ști că nu te-oi mai găsi. Aș veni la tine întâi și întâi, aș veni la tine întâi și întâi, aș veni la tine întâi și întâi. Iubita mea, ți-am cumpărat un munte, am fost în târg, dar nu l-am luat pe bani. Are păduri și râuri și o punte, în vârstă de 1.000.000 de ani. Ți l-am adus în brațe până la poartă, e minunat și piatra lui e grea. Comerțul ambulant comun se poartă, dar unde ai să-l pui, iubita mea? Ce munte minunat, un munte straniu, cu porci mistreți ce cântă în coruri jir, iar în adânc sunt straturi de uraniu, și-am dat puțin pe el un chilipir. Iubita mea gătește marea vale, în care să-l aduc și să-l răstorn, și apoi la nunta regăsirii sale să cânt ca vânător al lui din corn. Din marele bazar cu amănunte, plătind cu viața tot ce scump era, iubita mea, ți-am cumpărat un munte. Păcat că n-o să încap în lumea ta, iubita mea, ți-am cumpărat un munte, să faci cu el ce-o știi și ce vei vrea. Eu mă retrag în peșteri muribunde, căci am uitat să-ți mai șoptesc ceva.
Iubita mea, iubita mea, am dat pe acest munte viața mea. Iubita mea, iubita mea, iubita mea, iubita mea, iubita mea. Cu 3 cui am început, pot și puncte peste prut. Cu 3 cuiene întregi, pot și puncte cum să legi. Doamne, Doamne, tot zic Doamne, Dumnezeu pare că doarme, cu capul pe o monastire și de nimeni n-are știre. Doamne, Doamne, tot zic Doamne, Dumnezeu pare că doarme, cu capul pe o monastire și de nimeni n-are știre. Frați de grai de sânge, frați, de la inimă furați, cioca-boca trela în paci, se dărâmă tot ce faci. Doamne, Doamne, tot zic Doamne, Dumnezeu pare că doarme, cu capul pe o monastire și de nimeni n-are știre. Doamne, Doamne, tot zic Doamne, Dumnezeu pare că doarme, cu capul pe o monastire și de nimeni n-are știre. Valuri vechi și valuri noi, curge prutul fără noi, neavând noapte și zi, de cine se alipi. Doamne, Doamne, tot zic Doamne, Dumnezeu pare că doarme, cu capul pe o monastire și de nimeni n-are știre. Doamne, Doamne, tot zic Doamne, Dumnezeu pare că doarme, cu capul pe o monastire și de nimeni n-are știre. Doamne, Doamne, tot zic Doamne, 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 Doamne. Frunză de patlagină mi-au trimis de acasă, o țin lângă lampă când e ceața deasă. Știu că nu se poate să nu mă întremeze frunza de patlagină ce-au sărit-o iezii, frunza ce-au spălat-o ploile grăbite și-au lăsat-o în pace turmele de vite. Știu că nu se poate să nu mă întremeze frunza de patlagină ce-au sărit-o iezii. Cum să pun pe sufletul care trist mă doare frunză de patlagină de la drumul mare? Cum să pun pe sufletul care lin mă doare frunză de patlagină